Salutare, sunt de la Ornament. Acum o să îi prezint și pe ei. Am prezentat voiajorii farinari. Acum vă prezint și ornamentul. Și hai să începem. Dacă am unul aici. Prins. Un satinet. Moț, floare, pinteni, tot ce trebuie, culoare superbă, tot ce ai la Ornament e cumpărat de mine. Da, să prind și păruța lui. Uitați-o. Și asta este o misirlie, nu este satinet. Că misirlie au. Uitați cum au în coadă. Da, să vă arăt. Uitați, oglindă. Dar în vârful penelor din coadă. Nu prin toată coada, cum au satineții. Aceasta este femela satinetului. Hai să dăm drumul. Un voltat. Am jumulit coada. Se poate călca femela mai bine. I-a jumulit-o și ei. Pot călca mai bine. Primit cadou de la un văr de-al meu. Le stă foarte ciudat cu coada jumulită, dar din păcate trebuie jumulită ca să pot călca mai bine. Acesta este bătrân, cred că are vreo 5-6 ani. O să vedeți pe el. Acesta este femela lui. Și are coada jumulită. O să vedem. Cumpărată. Este un voltat. Astuia nu i-a jumulit coada. Nu are pereche, am avut pereche, dar femela din păcate i-a murit. Nu știu de ce. S-a cumpărat de mine. Aceasta este noutatea de ieri. Un pui de găinar. Este foarte mare. De-abia uitați cum îl țin. Că nu pot să-l țin de aici. Că e mare. Aceasta este noutatea de ieri. Pui de găinar. De-abia zboară. Un mascul de Volga, nu știu cum vreți să spuneți voi, dacă așa se numește. N-am femelă, decât pe el am luat, că n-a avut femelă, că luam pereche dacă era. O să-i găsesc cu femeluță. Un mascul topologos, cum se vede, are pinteni. Acesta este al mai mare dintre toți. Ajutare pare. Trebuie să vă prind și femela cu aici. Aceasta este femela. Este mai încălțată ca el.
mai bine. Culoare frumoasă. Încălțătură aia superbă. Ei, cred că pereche. Un jucător. Nu-i gălățean. Se învârte foarte bine. Joacă frumos. Doar din păcate acum nu să le dau drumul. Că e problemă cu uliu. Dar lor nu să le dau drumul din păcate deloc. Că ei sunt mai blegi și prinde uliu imediat, ca voiajorii. Da, să vă prind și camera lui. Aceasta este mai speriată, mai... Uitați, cred că-s gălăție, nu știu. Să-ți neagră lista. Are și un pic pinteni pe picioare. Și aici avem wow de jucător. Adică de la jucători. Din păcate atât. Cu toate video, la ce să vă prezint. Avem o veste foarte rea. Masculul acela negru de satinet care stătea pe lădița asta aici a murit, îl găsim o dimineață. Și femeia care stătea jos pe lada aceea, o separată, aia ce are aripa răptă nu poate zbura, dar o țin acolo. Și din păcate n-am ce prezenta. Nu uitați să dați un like, să apăsați clopoțelul, să abonați la canalul meu. Pa, pa!